BMW Seria 4 a fost lansat în anul 2013 și a cunoscut destul de repede un succes pe plan mondial. Așa cum este normal, în anul 2017, conducerea BMW a decis să-i ofere un facelift acestui model pentru a veni cu un aer proaspăt pentru toată gama de versiuni coupe, cabriolet și Grand Coupe. Odată cu noul facelift se remarcă blocurile optice, care deși au o formă similară, beneficiază acum de tehnologia Full LED, iar la acestea se adaugă proiectoarele de ceață și o restilizare a prizelor de aer. De asemenea, spatele beneficiază de un tratament asemănător, cu stopuri și bară de protecție ușor redesenate. La interior, BMW Seria 4 primește ușoare modificări la nivelul volanului, o nouă culoare pentru consola centrală, în timp ce tapiseria primește încă 3 nuanțe noi de culoare. Sistemul de navigație, disponibil opțional, a primit la rândul său o nouă interfață grafică și tot opțional este disponibil și ecranul de bord complet digital, numit Multifunctional Instrument Display. Noile BMW Seria 4 Coupe și Grand Coupe prezintă o setare mai rigidă a suspensiei, lucru ce conferă o manevrabilitate mai sportivă, fără a reduce confortul, astfel încât dinamica acestui model a fost îmbunătățită nu numai pentru suspensia standard, ci și pentru suspensia M Sport și cea adaptivă. Toate modelele BMW Seria 4 noi se bucură acum și de mai multă stabilitate și de o direcție mult mai precisă. Toate motoarele pe benzină și propulsoarele diesel cu 4 cilindri din echiparea noului BMW Seria 4 provin din cea mai nouă familie de motoare BMW Efficient Dynamics și sunt echipate cu tehnologia BMW Twin Power Turbo. Pentru toate modelele BMW Seria 4 sunt disponibile 3 motoare pe benzină cu puteri ce variază între 184 și 326 de cai putere și 3 versiuni diesel cu puteri între 190 și 313 cai putere. Modelul prezentat este un BMW 430i Grand Coupe, ce beneficiază de un motor pe benzină de 2 litri supraalimentat ce dezvoltă 252 de cai putere și o accelerație de la 0 la 100 km/h în 5,9 secunde. Viteza maximă a acestui model este limitată electronic la 250 de km/h. Consumul mix de carburant declarat de producător variază între 6,1 și 6,5 litri la 100 de km. Bineînțeles, aceste valori sunt pur orientative, consumul real fiind între 9 și 10 litri la 100 de km. Prețul de achiziție al acestui model în anul 2017 a fost de aproximativ 70.000 de euro.